iubesc mâncare din tot sufletul. E La fel. La fel. cel mai bun lucru de pe lumea asta, frate. La fel. Ești nebun când mănânci un meal din ăla incredibil de... Știi ce zic? Îți cântă îngerii la acordeon lângă tine. Dar aparent mi-a tot dat tag în videoclipurile astea de pe TikTok de la doamna Marnela din Cehia. Doamna Marnela din Cehia are 252.000 de follower și 9.3 milioane de like-uri. Este o bucătăreasă destul de înzestrată din câte am observat și din câte văd eu aici pe TikTok-urile ei. Așa că astăzi o să intrăm să vedem despre ce este vorba. Ce face doamna Marnela din Cehia? De ce mi-a tot dat tag? Pentru că am văzut aici un thumbnail la un video și sincer mi era foame. Cred că după videoclipul ăsta nu o să mai fie foame. Fac ciorbă din ceea ce găsesc prin frigider. Evenimentul acesta la noi se întâmplă o dată pe lună. Vrei să faci după Tombol, am ciorba tombolo. rețetă, dar nu-ți primești că nu ai toate ingredientele. Dar la magazin pentru cumpărături o să mergeți mâine. Astăzi trebuie de mâncat ceva. Bro, mânca pui crud? What? Dar la magazin pentru cumpărături Trebuie să ne înțelegi, Red, mai suntem. Și eu mai mănânc carne crudă, mai gust. o să mergeți mâine. Salut, Big Boss. Bro, de ce ciugulea pui crud? De ce ciugulea pui crud? Ciugulea? Nu cred că e apetisant, frate, ești nebun. Singurul om pe care l-am văzut să fac chestia asta e Liver King, dar ăla, na, știți voi ce s-a întâmplat cu Liver King ăla. Nu știu dacă e chiar ok și chiar sănătos și neapărat bun să mănânci pui crud, frate, în timp ce îl tai, să ciugulești. Bă, am înțeles, frate, ești nebun, nu stai cașcaval, mai mănânci cașcaval, o legumă, două, știi ce zic când tai să gătești, da. Pui crud? E crazy. Și cred că mânca și grăsimea. Am vrut să pun carnea aia coaptă de găină, că avem și carne coaptă, dar după care m-am gândit, zic, de spun crudă că o să fie mai gustos. 3 cartofi am pus și după cum vedeți salata. Stătea de câteva zile în frigider și Ciorba morții, mă. nu vrea să o mănânci. Bă, nu-s eu bucătar sau ceva, dar din câte știu eu, carnea crudă nu se pune direct în supă. Prima dată trebuie să o fierbi. Nu-s bucătar, frate, ești nebun, mie îmi place numai să mănânc, nu să și fac mâncare. Nici nimeni așa că danți, că de să o pun în borș. Mai pun un morcov și 2 roșii, dar așa cum morcovul era băhlit, era stricat pe video, poate nu se vedea că era stricat, a trebuit să-l... Am vrut să aleg eu, am încercat să aleg ceva, n-am putut alege nimica, l-am aruncat și am luat altul bun. Roșii la fel, am adăugat 2 roșii pentru că 2 roșii mi s-a părut, după ce am tăiat una, mi s-a părut că o să fie mult. Roșii în supă e crazy. Roșii în supă e crazy. Aici puteți să ziceți ce vreți, dar roșii în supă e crazy. Știu că există supe de roșii, dar de obicei e supă cremă de roșii, dar roșii în supă de pui cu ce găsește în frigider e crazy. Să adaug 2 roșii, mai adăugăm și fasole albe. Eu pur și simplu ador fasole, mai ales borș cu fasole. Și desigur cireașa de pe tortă va fi bruienile astea sau cum se numesc. Măraruș pentru Buruienile astea mâncam și gura, mă. Buruienile astea sau nu știu cum se numesc. jelul. Ia că am condimentat cu asta borș clasic, chiperi roșu, chiperi negru și sare. Am zis să adaug și niște macaroane pentru că am văzut că era subțire. Zic, hai să mă dau. Fasole, macarone, legume, pui, roșii. E crazy, bro, ce se întâmplă aici. Mie, creierul meu nu concepe așa ceva. Pupilele mele gustative nu cred că concepe așa ceva. Adaug niște macaronele. Și mai avem aici o salată care tot stătea prin frigider. E salată din ou. Am pus și salata aia. Și salată de ou în supă. Hell na, boy. Ca să șterg masa pe care o să mâncăm. Dar până la urmă am mâncat în casă pentru că afară e cald și e soare și așa că am mâncat în casă. Am mai adăugat pentru jelul și mărarul în borșul supa noastră, ciorba. Spuneți cum vreți și uitați-vă cât de frumos s-a primit și să știți că chiar am mâncat asta, că nu fac asta la mișto. Voi când vedeți că eu pregătesc ceva, voi vedeți. Aș mânca să moară familia mea, sincer, aș băga o ciorbă de asta. Aș gusta să văd cum e, sincer. Am probleme, cred că am probleme, chat. Ciorba e ciorbă, tată. Vă credeți Că a făcut-o cu pantofi, cu ce a găsit pe casă, cu ce a găsit în... Dacă s-o primit chiar bine, nu am mai sincer. aruncat, chiar am mâncat, toată lumea a mâncat și la toți le-a plăcut și a fost gustos. Asta e ciorbă de lături. Să nu înțeleg de și cineva ar trebui să râdă de rețetele lui altcineva dacă este Am și dă și la copil, frate, ești nebun, Outlast Food. revizie în frigider. Hai să vedem ce șobolan s-a mai spânzurat pe acolo. Dacă începi cu ce șobolan s-o mai spânzura pe acolo când vrei să faci revizie în frigider, nu știu dacă o să fie bine, sincer. Înțeleg și ne-o lins mărul ăsta și nu l-am mâncat până la urmă. Para asta am tăiat Măr lins și pus din nou în frigider, e crazy, bro. băhlitura și am lăsat-o în frigider. Încă un măr lins. Eu nu înțeleg și atâta la noi în casă lingi merele și le pune în frigider. 2 Cred că tu ești impostorul.
Cred că dacă ne jucăm Among Us și ne uităm pe camerele alea, cred că tu ești impostoarea, cred că tu ninja alea acolo. Oh, nu-mi zic că faci mâncare din așa ceva! Pe mucigăiți, tăie mucigare. Salut, Gabriel, salut. Please, no! Am vrut să pun 2 cartofi, dar mai târziu am înțeles că este de ajuns și doar un cartof. Măr, pară, cartofi și roșie. Am decis să fac un smoothie, dar nu am ingredientele necesare pentru el. Smoothie din măr, pară, cartof, roșie. Smoothie din cartof și roșii are, mă? mucegăite. Și mere stricate. Și Merge, pere mă. stricate. N-ai, Na, mă, bro. treabă. Sper că măcar nu i-au dat chestia N-ai mă treabă, n-ai. asta la copil, frate, ești nebun. Nu știu dacă e chiar sănătos să mănânci așa ceva. Puteți să-mi Merge. ziceți mie, bă, frate, știți care e chestia? Eu am copilărit cu maica mea și cu bunica mea care îmi făceau mâncare incredibil de bună, frate. Că bunica mea a fost bucătăreasă și maica mea gătește incredibil. Y mi bate por culo Brasul dacă îi dau și orba de aia sa mananțe. Ne bate porcul dacă îi dăm mâncarea asta. Te pup, Alexandru, mersi mult de membru. top, frate, top. Așa că, na, puteți să-mi ziceți mie că, bă, nu știi cum de fapt este viața, că așa se mănâncă. Cine mănâncă așa, brother? Cine mănâncă așa? Cine mănâncă așa? Nici la țară nu se mănâncă așa, ești nebun. La țară se mănâncă niște delicatese incredibil de bune. La țară se face cea mai bună mâncare existentă pe lumea asta. Despre ce vorbești? Asta e Outlast food, e Resident Evil food. El, așa că am făcut smoothie sau fac smoothie din ceea ce găsesc pe frigider. Bă, mărul dacă are patea, merge să-l tai cu cuțitul. Real vorbesc. Știi ce zic, țac, țac, că tot proaspăt e mai încolo. Înțelegi? Adică nu e... Pe astea le-am mai făcut și noi pe la țară pe la alea. Păi mai ales când noi măr de la bătătorii căzut pe jos, îl tai puțin cu cuțitul, jap, îl spălai și aia e. La roșie nu știu ce să zic. Nu prea. Eu ador rubrica asta ca să fac mâncare sau să fac ceva din ceea ce găsesc pe frigider. Sunt obligat să beau măcar un smoothie pe zi. Da, dar știi, când faci mâncare, trebuie să te gândești dacă ce pui în chestia respectivă se combină, că nu poți să pui așa tot ce găsești în frigider. Cum mă să nu meargă lapte cu roșii? Băi, el ce aveți, mă, sunteți nebun la cap? Băi, nebunule, și niște pronto de ăla de spălat pe jos de parchet, păi mori, înnebunești. Mamă, mare frumusețe, ai nebunit la cap. Ce ai, mă, tată? Într-un singur Și niște plasă de aia de Buzău, să o strecori pentru o plasă de aia de Buzău, ruginită. loc și să bagi în blender și call it a day. Nu funcționează chiar așa, pentru că gusturile alea trebuie să se combine, să fie armonie în gură, să-ți cânte îngerii la harpă, nu să te stranguleze de gât. După cum ați văzut, modul meu de a mânca este să nu rug mâncarea, dar o înghit. Uneori pot să mestec puțin unele ingrediente, dar în general le mănânc fără ca să le mestec. Așa că mai bine fac un smoothie. Blenderul rugă-mă pentru mine și stomacul meu o să fie mai sănătos. Pentru că foarte mari dureri de stomac am că mă tărăiesc pe jos. Bă, nu vreau să fiu rău sau ceva, știu că doamna e gravidă și așa, dar cred că durerile astea de stomac se accentuează și de la faptul că mănânci mâncare stricată. Dacă o pui în blender și nu mai vezi că e stricată și mucegăită, aia nu înseamnă că nu e stricată deja. Care cred că eu asta nu am mâncat, vreau să văd că chiar am mâncat acest smoothie și a fost foarte gustos și neobișnuit. Și desigur, smoothie-le nu este smoothie. Și a pus, mă, să moară familia mea, purici. Ce? Dacă nu adaugi O, de acolo lăcusteci. semințe de chia și mai adaugi o leacă de Iartă-ne pe noi semințe de chia. apă ca să fie Bro, cum arată chestia aia, mâncați așa. Dar nu cred, frate, ești nebun că ăla e smoothie. Te miri de ce te doare stomacul, că te doare stomacul, că în stomacul tău e revoluția din 89 de fiecare dată când mănânci ceva, când pui ceva pe gură, pentru că chestiile astea nu... Și nu vreau să-i dau hate la doamna asta, ești nebun. Îi doresc sănătate și numai respect. Trebuie un pic, frate, cred că ar trebui să fie ilegal, frate, ești nebun să se întâmple așa ceva. Am ieșit afară la aer, băi, hell să nah. ca un nisip, iar eu mă Hell bucuram nah. de smoothie foarte gustos. Bă, sincer, mi-ar fi plăcut și mie, frate, să am papilele gustative așa de tare antrenate să pot să mănânc orice. Tu-ți dai seama că dacă ai putea să mănânci orice, cum mănâncă doamna asta, îți dai seama câți bani ai economisi. Neironic, frate, gândește cât de scumpă e mâncarea în ziua de astăzi, că trebuie să plătești între 500 și 1000 de euro pe lună numai ca să poți să mănânci sau să trăiești. În ziua de astăzi, dacă ai putea să mănânci așa, să mănânci absolut orice, tu-ți dai seama, frate, ești nebun, ce bună ar fi viața. Crazy. Dar oricum, nu știu de ce ai vrea să te supui unei așa torturi. TikTok-ul a râs de mine din cauza la această rețetă. Chiar și un bucătar popular aici pe TikTok a făcut duet cu mine cum fac eu această rețetă. Cred că de Dragoș Neacș ai vorba. Voi dacă sunteți bucătar Eu, mâncați aia și gura ta ce... Asta am văzut-o, bă, clătită de ficat. Mama, asta trebuie să fie tortură la CIA, mă, la FBI. Dar e tortura interzisă. Știți că era o tortură interzisă pe vremuri, până anii 80, îți puneau un prosop și peste prosopul ăla storna apă pe față, de nu mai puteai să mai respiri.
Mai bine spune clătita asta de ficat pe față, ești nebun la cap. Că spui tot cu aia, băi, dai tot. Dacă prinde vreun spion din ăla, ești prost la cap și vine la drive ei și pune clătita aia de ficat. Spune cine te-a trimis! Spune! Lasă-mă în pace, băi! Nu clătita cu ficat! Nu clătita! Dar asta nu înseamnă că sunteți cei mai deștepți în domeniul mâncare și aveți Păi, ba da, să fii bucătar înseamnă literalmente ca profesia ta, chestia de ce-ți câștigi pâinea să fie gătitul și dacă toată ziua faci asta și dacă câștigi bani din chestia asta, înseamnă că da, ești unul dintre cei mai deștepți oameni în domeniul respectiv, că mai deștept e un bucătar care lucrează în arte culinare decât un om random care își face în fiecare zi pui și orez. E logic, nu? Ce mustață de feciură are băiatul nostru. Heț! Na, îngrete. Rar mai sunt excepții de astea, ești nebun în care să fie un om care gătește acasă mai deștept decât un bucătar, dar și ăla este... De mai făcea mamaia, bă, mâncați și acum ați venit o ciorbă de aia de boreți, era făcută de plămâni, în toate resturile de la animal. Băi, când făcea ciorba aia și mesteca într-o oală de aia mare, așa, într-o tuci de la și mesteca cu lingura aia de lemn, aveam o curte, am curtea mare la țară, ceat, curtea mare, bă, fugeau toate animalele de la mirosul ăla într-un colț. Nu mai exista Google, că e câine, că e găină, că e alea, că e pasăre, că e vacă, că era toate animalele într-un colț, grămadă unii peste altele, ești nebun la cap. Mureai, mă, de la mirosul ăla, nu puteai, ești nebun la cap, mureai. Ciorba aia de bureți. Este interesat de bucătărie și de arta asta și așa că îți dai seama că tot îl poți considera. Și era pentru câini, mă, că era pentru mâncare, lasă-mă drept. Era un bucătar chiar dacă nu face bani din așa ceva, dar să bagi, ce dracu ăsta, ficat? aici, pe care cu mine, cum faci să bagi ficat de pui, cred? rețetă și să râzi de mine. Voi dacă sunteți în blender și să-l faci pastă de asta? Asta nu înseamnă că sunteți... Bro, nici în... Ești nebun când s-a dus la familia aia din România, nu a primit așa mâncare rea. Și mai deștepți în domeniul mâncare și aveți drept. Bro, na, chestia asta trebuie să fie ilegală, frate. Nu-mi zic că dai așa ceva de mâncare la copii. Alți fiecare mănâncă ce-i place și ce poate și cum vrea și ce vrea. Tu te seama porcul ăla care a murit cu aia, care a fost săracul sacrificat ca să-l mănânce cineva. E acolo undeva în rai cu toți porcii, mâncați și gura ta. Stau picior peste picior. Uite, bă, pentru ce a murit pula mea, asta face clătite de ficatul meu. Uite, bă, pentru ce a murit, bă. Și sunt toți porcii revoltați. Bă, nu se poate așa ceva, băi, omule. Bă, dar ai picat în mâinile cui nu trebuie, băi, omule, bă. Din mine a făcut costiță, a fumat, a făcut... Din tine face... Din ficatul tău face clătită, mă, omule, mă. Aceasta este mâncarea preferată a soțului meu. Clătite. Ți-am spus, prostule, ai mâncat sănătos toată viața, ești nebun la cap. Noi am băut cola, am băut alea, am fumat alea, am băut numai whisky, numai vodcă, făceau porcii ceilalți. Tu ai fost al dracu, alergai pe-n curte, făceai maratoane, făceai alea. N-a ficat sănătos ce a făcut în ficatul tău. Din ficat de găină și după care din acele clătite fac tort. Clătite din ficat de găină. Ai de găină, iertați-mă. Făcute tort. Mergem. Ferească Sfântul Arhanghel al Durerii. Uită-te pe TikTok că în comentarii scriu: eu am mâncat, e mare burăciune. Să vor dacă și cred că nu e la Caterin. Helna, dragonul Bolșac, Trevinos, frate, ești nebun, vino între noi. Bro, chestia asta ar trebui să fie ilegală din toate punctele de vedere. Pe bune. Până al cunoaște pe soțul meu, tot nu știam de existența la această mâncare. Și când am văzut prima dată... Deci clătitile astea de ficat, știi ce erau de fapt? Cred că a prins. Deci asta era când a atacat atunci, ești nebun la cap. Ăia. Când a atacat regile la zombie, când a atacat atunci castelul și era Dothraki cu toți băieții, s-au unit ăștia cu Westeros, cu toți s-au unit și erau Dothraki cu clătitile alea în mână cu foc. Când a atacat să omoare scheleție. Alea a fost de fapt. Cred că s-a uitat în cartea așa. Alea erau clătitile astea. Cum faci el și ce faci, tot am zis, Doamne ferește, ce fel de mâncare. Dar după ce am încercat cât este de gustos, mi-am schimbat părerea. Citeam comentariile la acel video împreună cu soțul meu și ne uimeam ce lume neobișnuită există. Și ce lume sălbatică. Nu le venea să creadă că noi mâncarea asta chiar am mâncat-o și chiar ne place și chiar este gustos. Mie chiar mi-e interesant. Oare cineva mai mănâncă așa ceva? Cineva a mâncat în viața lui? Mai face și voi clătite?
Sper pentru mental health-ul și pentru health-ul lui în general, că nimeni nu a mâncat așa ceva în viața lui. E crazy să mănânci clătite din ficat de găină făcute tort. Ficat de găină și după aia tort și mâncați, sau voi nu mâncați așa ceva, sau eu nu înțeleg. Normal că Crema nu mâncăm am- așa ceva. What? Cine mănâncă așa ceva în viața mea? N-am auzit pe cineva care să mănânce așa ceva. Ziceți-mi chat dacă voi vreodată ați mâncat așa ceva. E crazy, frate, e crazy. Sincer, cine mănâncă așa ceva e masochist. Altă explicație n-am. Gătiți-o din smântână, maioneză, usturoi, careva, condimente, sare și piper. Pe fiecare clătită am Mai pus pune și cremă roșii. și roșii. Voi trebuie asta neapărat să încercați pentru că este super gustos. Poftă bună și o zi bună în continuare. Na, eu cred, frate, literalmente eu cred că chestia asta, mâncarea asta și cred că soțul său în MK Ultra sau în ceva la CIA, frate, ești nebun și Da, mă, că vă zic eu în cavaș că tot intrăm în povestea chiar dacă am mai zis-o. Bă, eu v-am mai zis cum sunt eu când vine cineva și îmi dă ceva și zice mănâncă, bă, mi-e rușine cu aia și mănânc cu aia. Că așa, nu știu, așa sunt eu, frate, efectiv, de rușine, de bun simț, de... Bă, și mergem la o babă, mă duc cu mama odată la o babă, făcuse aia cârnați, dar bite aia se purcă, făcuse cârnați de aia proaspeți. Mamă, moartea mea, cârnații aia de la țară proaspeți, așa moartea mea, frate, nu știu, nu găsesc ceva mai bun. Și acum mergem acolo, frate, era în cameră frumos, cum e la țară, cameră din aia, cu televizorul în față, aduce o măsuță din aia, era la îl bătrân acolo, femeia aia și mama aia și stăteam pe pat. A, ce cârnații mâncați și gura ta. Când a venit cu cârnații, a venit baba aia și era chelner de la țară, să mă orea, dacă te min cu o de-aia de tablă așa, plină cu cârnați. Că mi se face și poftă când povestesc. Și vine, ia uite mai că ce ți aduce tu, Șalinica. Ia uite ce ți aduce și îmi pune tava aia direct în față. Băi, de nebă. Ce credeți, mă, mâncava și gura voastră? Când să facă, băi, îmi pare rău pentru ăștia care mâncați, puneți live-ul pe mut sau dați pauză 5 minute, 2 minute până termin, că nu mai durează mult. Bă, el arăta bine așa, prăjit cum trebuie, nu știu ce, forma cum trebuie. Ia mai că să mănânci, ți aduc niște muștar? Zic, adu mai că niște muștar. Nici muștarul mâncați și curată, am pus să acopere nimic. Am întins în muștarul ăla și când am mușcat, mă, nu puteam să duc. Bă, nu puteam să duc mâncați și gura ta cărnatul la gură să muși din el, că mirosea căcat. Bă, mirosea căcat, Ivar, familia să vă trăiască, mirosea căcat, ești prost la cap. Nu spălase bine mațul ăla de la, bă, moroi. Ia maică, dar mai mănâncă că e bun, maică, mai mănâncă și pe celălalt, mănâncă maică, tot să te faci mare, nu vezi ce slabești, mă așa făcea. Mama, a zăpăcit baba aia. Ia maică, dar mănâncă, nu vezi ce slabești. Încă se părul de nas, mai aveam păr, mai aveam barbă, nu aveam nimic, ești nebun la cam, bă, am băi, ce ai, măi, mori. M-a norocit baba aia, m-a distrus. Când o vedeam pe stradă, fugeam de-a lui, ești prost la cap, urcam pe de-a lui, nu mai da cu să rămână, ești nebun. Mori. se antrenează ca să poată să trăiască. Ia mai că de mănâncă, nu extreme, pe ce că slabești. altfel nu-mi dau seama cum cuiva i-ar plăcea așa ceva, frate. Clătite din ficat de găină, făcute în tort cu smântână și cu roșii. Na, bro, what the La noi în frigider s-a spânzurat un șobolan, nu mai avem ce să mâncăm, așa este la sfârșit de săptămână. Hai să vedem ce produse expirate sau stricate avem și să le aruncăm. Dar mai bine decât să le aruncăm, mai bine facem ceva de folos din ele, că încă nu sunt. Chiar tu ai zis că sunt expirate și stricate și le bagi în blender să-ți faci poșârc? Mergi poșârcă. Nu sunt stricate până la urmă. Aproape, haide spunem tot ce am găsit pe frigider care sunt uscate, stricate, expirate. Am adunat totul, am pus totul în blender și... Uitați-vă aici, vă rog, și uitați-vă. Știți când a atacat sultanul la Constantinopol? Deci Constantinopol, să știți și voi, mâncava-și gura voastră, a fost cea mai mare cetate europeană care deschidea drumurile către toată Europa. Ați înțeles? Toată lumea voia să aibă Constantinopol, ați înțeles? Și a venit acum sultanul, mâncați-și gura ta, ăștia n-au putut 100 de ani să cucerească Constantinopolul. Ei, a venit asta, mâncați-și gura ta, direct a venit cu compoziția asta și azi la sultan. Dacă vrei să ataci Constantinopolul, trage cu ghiulelile astea, uite, să face ghiulele în ce fac eu aici și cade Constantinopolul. Sultanul i-a zis, băi, nu fi nebună femeie, că nu se poate așa ceva. N-are cum să cadă, că zidurile sunt groase. Tu n-auzi la mine, ascultă la mine, compoziția asta cade zidul. Sultanul acum curios ia să ia, mă, să testăm ce a dat femeia asta. A dat ăsta cu catapulta dreapta, a căzut zidul. Datorită ei a căzut Constantinopolul, mâncava și gura voastră.
bine. Bă, frate, nici în cele mai rele închisori din lume nu se primește așa mâncare. Nici în cele mai rele închisori din lume. Chestia asta ar trebui să fie ilegală, neironic, ar trebui să fie abuz emoțional, frate, și fizic. Am fermițat frumușel și am uitat să văd ce consistență. Da, și-a făcut maglavaițul ăla din chestii stricate și după aia îl și mănâncă, îl și gătește. Nu-mi zic că îl bagă și în cuptor și face plăcită din maglavaiți de chestii expirate. Drăguță, ni s-a primit nouă. Mai adăugăm acele 2 ouă rămase în frigider. Le-am adăugat pe consistența asta. Eu nu cred că face Catălin. Am pus... A pus și vegeta ca să fie sigur, mâncați-și gura ta că să face cancer dâncii acolo. Dacă erau celule cancerigene, sunt celule cancerigene în corp, care striga, pune și vegeta ca să fii și noi mulțumiți, pune și vegeta. Piper negru, sare, voi condimentați cum doriți. Și toată asta o amestecăm și încercăm să o prăjăm pe tigaie, să vedem ce o să se primească. Eu singur mi-e interesant ce o să se primească. Eu pot spun pariu cu voi la 1.000.000 de lei că soțul meu ghiulelile astea, mă, ghiulelile astea. Ghiulelile. nu o să găcească din ce am făcut eu aceste părjoale. Sper să nu ghicească ce ai făcut pârjoalele astea. I-ai făcut chicken nuggets din salam, din parizer, din... Nu vreau să mai repet încă lista de ingrediente. Cât părjoalele se prăjesc, eu am spălat veselă, iată, deja este gata spălată. Și încercăm să degustăm părjoalele. Mi-am turnat ceva suc. Eu sper că nu v-am făcut poftă. Uitați-vă cât sunt de drăguț. E poftă, dar mor, nu mai pot. Sincer, chiar tu mi-ai făcut poftă. Nici celui mai mare dușman al meu nu-i doresc să cerce așa ceva. Gustat și Marian și a plăcut foarte tare. Săracul Marian. Să știți că deja nu au mai rămas, le-am mâncat toate. Nu! Și la toți le-a plăcut. Nu! Lil bro! Brother! Eu. Mă, copilul ăsta o să fie cel mai șmecher copil existent pe lumea asta. În viața voastră nu o să vedeți copil care să aibă așa thick skin cum are copilul ăsta. Omul literalmente mănâncă mâncare expirată și stricată. Îți garantez eu că ăsta o să fie, frate, ești nebun, următorul Captain America. Știți la începutul... Prostiere de ăsta, mă, trăiți în familia să auzi. La Captain America, cum era bătut de bullies și așa, și-a devenit cel mai puternic om din lume. La fel se întâmplă și cu băiatul ăsta, numai că nu-i bătaie, că-i mâncare. E crazy, frate, și mâncarea poate să fie o tortură. Bă, le doresc numai bine oamenilor ăstora, sper că copiii o să ajungă bine și sper că... Te ține, mă, să facem un challenge red? Să ne facă fata aia de mâncare chifte de alea și de care râde la un clip de la Try Not to Love. Mâncăm o chiftea? O să facă ulcer și tot felul de complicații de genul la stomac, pentru că stomacul lor literalmente îi Star Wars în fiecare zi. Da, na, cine știe, bă, poate suntem noi prea, poate că trăim noi prea în puf, frate, și am trăit noi prea în puf, știi ce zic? Le doresc numai bine și le doresc poftă bună. Vouă la fel, poftă bună.